Elevii Școlii Generale Pompiliu Marcea din Târgu Jiu, sub îndrumarea cadrelor didactice, au reușit să organizeze un târg de mărțișoare în incinta instituției de învățământ pentru a reînvia tradiția. Prima zi oficială a primăverii a fost marcată de astăzi de elevi expunând cele mai frumoase mărțișoare și felicitări care vor ajunge la femeile cele mai dragi din viața copiilor. Cu banii obținuți din vânzarea mărțișoarelor, elevii vor ajuta copiii nevoiași. Ne-am adunat aici ca să sărbătorim ziua de 1 martie. Cu această ocazie, elevii școlii Pompiliu Marcea, elevii de 1-4, s-au hotărât să reînvie tradiția mărțișorului confecționând mărțișoare. Toate donațiile obținute cu acest prilej vor veni să ajute copiii aflați în dificultate. Cadrele didactice au îndrumat elevii să confecționeze mărțișoare în cadrul orelor de abilități practice, iar școlarii au primit cu mare interes acest lucru. Numărul mărțișoarelor făcute de mâinile copiilor este destul de mare. Noi am pregătit câteva mărțișoare confecționate atât în cadrul orelor, ne-au ajutat foarte mult și mămicile s-au implicat destul de mult în micile mărțișoare pe care le-am făcut noi și pe care o să le valorificăm, ca să spunem așa, o să le folosim pentru săptămâna altfel, pentru copiii cu probleme personale. Copiii încântați de treaba aceasta cu confecționarea mărțișoarelor? Foarte încântați. Vă spun că de o săptămână stăm și lucrăm continuu, în fiecare oră la abilitățile practice, ne ocupăm de confecționarea lor și au procurat singuri materiale. Am făcut în jur de 100-110 de mărțișoare. Elevii sunt încântați că munca lor a dat roade, iar în prima zi a târgului au apărut și primii cumpărători. Ai făcut mărțișoare? Da. Câți ani ai tu? 9. Și ce mărțișoare ai făcut? Cam multe. Și o să le dai mamei tale sau le-ai scos la vânzare? Poftim? O să le dai mamei tale mărțișoarele sau le-ai scos la vânzare? Le scos la vânzare, sunt acolo. Mărțișoare, felicitări pentru a le vinde de 1 martie. A sărbătorim împreună sărbătoarea de 1 martie. M-am făcut foarte multe mărțișoare din paste, din floricele, de hârtie, foarte multe, din ghiocei, puțin, felicitări. Câte mărțișoare ai făcut? Nu știu, mai mult de 10-15. Un gest frumos din partea copiilor. Ce ați cumpărat? Floricele.